Institutul de Genetică din Iași studiază cacofobia. Studiază maladia în sine, dar și ca tratament. Ce tratament credeți suferiți de cacofobie? Ce tratament Asta e o fentă. Cum adică fentă? Da, nu există așa boală. Dacă eu v-aș putea demonstra, nu știu, căutând printr-un dicționar sau... Nu există asemenea boală. Eu pun pariu cu dumneavoastră că există așa Nu, ceva. Nu există. Sigur sunteți? Da, sunt sigur. Punem pariu? Fobie vine Cacofobie. Fobie vine din limba latină, care înseamnă frică. Corect, da? Da. Iar restul nu are legătură cu limba română. Da, n-ați auzit niciodată de cacofobie? Nu. Eu dacă vă spun că este frica de urățenie? S-ar putea, dar nu cred. Fobie știu că înseamnă frică în limba latină. Corect. Iar asta e ceva inventat de dumneavoastră. Nu este inventat, acum chiar serios vorbim. Bună ziua! Institutul de Genetică din Iași studiază cacofobia. Știți ce tratament se folosește în malformația aceasta? Hai să întrebăm, domnule. Institutul de Genetică din Iași studiază cacofobia ca tratament și ca malformație. Voi sunteți de la Savarină, nu? Nu suntem de la Savarină, suntem de la Eclair. Dar știți ce înseamnă cacofobia? Și ce tratament? Așa cuvânt. Sigur? Sigur. Sunteți sigur? Foarte sigur. Spune cacofonie. Știți, uite, poate fetele știu. Cacofobia? Hai să mergem. Baba. Oare suferă de cacofobie? Fobia ca tratament și ca malformație. Știți ce tratament se folosește în tipul acesta de malformație, această boală? Nu știu. N-am idee. Dar suferiți de cacofobie? Nu. Sau cunoașteți pe cineva? Nu. Mulțumesc. Institutul de Genetică din Iași studiază cacofobia. Institutul de Genetică din Iași studiază cacofobia. Suferiți de cacofobie? Fetele sunt cacofobice. Cacofobice? Bună, Institutul de Genetică din Iași studiază cacofobia ca boală și ca malformație. Știți ce tratament se folosește în cazul acestei malformații? Nu. Nu știu. Dar știți pe cineva care folosește un tratament? Pare rău. Nu, mulțumesc. Hai să spun eu ca să dea răspuns nu. Da. Bună ziua! Institutul de Genetică din Iași studiază cacofobia. Voi ce folosiți ca tratament împotriva cacofobiei? Cacofobia? Ce înseamnă cacofobie? Este o malformație care majoritatea ieșenilor suferă de ea. Cacofobie. Da. În ce constă? Păi voi să-mi spuneți dacă suferiți și dacă știți persoane. Da, avem vreo 10 colegi care suferă. Trebuie să vină și ei. Stați 5 minute. Dar ca tratament, ce tratament credeți că se folosește? Un dicționar? La cacofobie? Probabil, nu știu. Am auzit, s-a făcut un studiu zilele trecute și a reieșit faptul că 50 sau mai mult de 50% dintre ieșeni suferă de această malformație. Dumneavoastră vă numărați printre cei 50%? Habar n-am, în primul rând nu știu în ce constă cacofobia. Dar Nici n-am auzit de... Dar suferiți de fobie? Nu, Niciuna? n-am fobie. Tu ai? Nu. Nici o fobie? Nu. Nici de înălțimi, nici de... Nu ești hidrofob, nu? Ți-e frică să faci duș? Frică de aer. Și tu de? Eu de nu știu, de... De haine curate. Cred că în principal de alea. Nu, de șosete curate. Da. Adică vreau că atunci când îmi dau papucii jos și mi-arunc șosetele să lipească de perete sau de geam. Ok, ești cacofob, nu? Nu știu. Ești murdofob. Murdărie fobiu. Frățenie fobie, nu știu. Într-un studiu s-a arătat faptul că 50% dintre ieșeni, în studiul efectuat zilele trecute, a reieșit faptul că 50% dintre ieșeni suferă de cacofobie. Știți ce tratament se folosește sau suferiți dumneavoastră de cacofobie?
Nu. Prostii. Cine a mai auzit? În ce dicționar ați găsit termen? Bună ziua! Într-un studiu efectuat zilele trecute în Iași a reieșit faptul că 50% dintre ieșeni suferă de cacofobie. Dumneavoastră sunteți printre acești 50%? Printre 50% care suferă de cacofobie. Adică frică de cacofonii. Cred, nu știu nici eu. Și apoi de ce mă întrebați pe mine dacă nu știu nici dumneavoastră nu știți care e? Vreau să aflăm împreună tratamentul. Sunteți la emisiunea aia, cum se cheamă? Ecler... Savarina de weekend? Nu, ecler de joi. Tare! Îți plac eclerele? E, așa, așa, așa. Dar cacofobia îți place? Cacofobia. Păi da, cacofobia e o frică. E frică de, nu știu, de ce? Ce înseamnă cacofonii, nu? Frică de cacofonii? Da, chiar. Ai vreo frică de ceva? Da. De înălțimi, cred că. Ne înălțim? De asta ești așa mic de statură, nu? Da, da, da. Mersi mult. Da, cu plăcere. Și folosești un tratament pentru fobia asta de înălțime? Da, stau mai cât mai la altitudine cât mai joasă. Da, Eu quero ciu, nu? Eu quero ciu, eu quero cea, eu quero ciu, cea, cea, ciu. Așa facem amândouă, da? Da, da, da. Deci, da? Ciu. Deci, nu, nu, eu quero ciu, eu quero cea, eu quero ciu, cea, cea, ciu, cea. Vedem, așa. Hai, mă, uite, treci, eu quero ciu, eu quero cea, eu quero ciu, cea, cea, ciu, cea, ciu, cea, cea, ciu, cea. Într-un studiu efectuat zilele trecute s-a studiat faptul că 50% dintre ieșeni suferă de cacofobie. Voi vă numărați printre acești 50%? Ieșeni. Dintre români atunci. Nu cred. Știți ce tratament se folosește? Nu. Ați folosit? Nu. Dar voi Există? Păi există. Dar voi ce fobie aveți? Ai vreo fobie? Eu n-am ce fobie, nu. Nici de înălțime, nici de mâncare. Nici de nimic. Nu, de nimic, de nimic. Până acum n-am descoperit. N-am Dar descoperit. poate avem, eu știu. Dar poate suferiți de cacofobie și nu știți. Nu chiar. Nu chiar? De ce nu chiar? Nu știu dacă există așa ceva, deci... Există, dar ce vă întreb eu, există. E frică de... Cum adică? Ce înseamnă? Frică de urâțenie. Nu. Nu? Nu. Ba da, suferi. Dar cunoști vreo persoană care suferă de cacofobie? Nu. Niciuna? Nu. A, tu ești singură de pe pământ. Dar nu sufăr nici eu. Mersi. Da. Eu sunt sănătoși. Sănătoși, tu! Într-un studiu efectuat zilele trecute a reieșit faptul că 50% dintre ieșeni suferă de cacofobie. Dumneavoastră vă numărați dintre acești 50? Nu. Doamna nu este cacofobică, clar, da? Nu, a zis nu. Doamna e iubăreață, în schimb. Bună ziua! Într-un studiu efectuat zilele trecute a reieșit faptul că 50% dintre ieșeni suferă de cacofobie. Suferiți? Vă numărați printre acești? Nu știu ce înseamnă cacofă. Frica de urățenie. Nu mi-a fost niciodată frică de oamenii urâți. De mine vă e frică? Nu, Cu atât mai chiar puțin. îmi place. Mulțumesc! Mulțumesc! Mă grăbesc, mă scuzați, vă rog.